Salutare, prieteni! Un nou vlog, o nouă aventură, o nouă călătorie. Haideți să vă arăt de data asta, să vă arăt orașul Sydney. Nu partea cea turistică, hai să vă arăt partea asta muncitorească. Nu e ghetto, dar nici departe. Și astă seară o să începem așa, o să discutăm un subiect foarte interesant despre puterea social media. Social media care în ultimul timp, cu verigura, a început să întreacă presa. Haideți, rămâneți cu mine, urmează ceva foarte frumos, urmează orașul Sydney, așa cum a spus, nu l-ați văzut niciodată. Deci vorbim despre social media, despre puterea social media. Cu social media suntem deja, oarecum să zic, familiarizați, încă după Revoluție. Am avut la început high five-ul, am avut Mircul, am avut Yahoo Messenger, avem WhatsApp-ul, avem Instagram-ul, avem YouTube, avem TikTok, avem N și N și N. La nivel mondial, să spun așa, a început social media să prindă forță acum recent, după alegerea lui Donald Trump ca președinte al Americii. De fapt, înainte de alegere, cine a înțeles puterea social media, cine a înțeles adevărata puterea social media, au fost Elon Musk și Donald Trump. Așa a și fost singura șansă a lui Trump să iese președinte, pentru că era o problemă, presa asta globalistă, toată lumea era împotriva lui. Ați văzut, exact ca pe Călin Georgescu, au început să-i facă dosare penale, au început să-i facă una alta și omul trebuia oarecum să... Nu, mamă, s-a pus și ploaia, să vezi ce belea de ploaie se pune acum, până ajung eu la gară, merg pe jos, m-am mâncat în curs să merg pe jos. Așa, la noi în România, înainte de începerea puteau, ăștia de la putere, ei nu și-au dat seama. Ei au crezut că Videa și cu Badea și cu Antena 3 pot să rezolve niște cu B1 TV, cu cu Digi, cu cine mai sunt ei, pot să rezolve alegerile și gata, domnule. Așa cu Dragnea Marcel Ciolacu și cu ăla, cu ăla era prost rău de tot, cu ciucă ăla de la Riverani. Și au văzut că e și Georgescu, de ce? Și vă dați seama dacă a ajuns Machiavelli și Ferraru, și încă 2-3 care au spus pe acolo, pe TikTok ce au vorbit, să fie mai tari decât Antena 3, decât Videa. Când au văzut, au blocat alegerile, au dat 4 luni de zile o amânare și au început să cumpere masiv, în masă, tot felul de blogări, de influenceri, deci tot ce exista și ce a existat pe regimul ăsta de social media, tot ce avea un nume și își clădise un nume, a fost cumpărat la pachet. Ăla, Micuțu, Bobonete, Celentano, Telia, Măruță, Trecuță, Andra, Mandra, Dracu, Lacu, Cristi și Raluca, Pac, unii cu prețul mai mare, alții cu prețul mai mic. Fiecare s-a vândut, știu, la kilogram. Micuțu, dacă e gras, are 150 de kg, probabil că a fost mai scump. Pac, dacă e aschimodie, a fost mai ieftin, înțelegeți? Cred eu. Spus că vă arăt cealaltă parte, totodată vorbim și despre puterea social media, vă arăt și cealaltă parte a orașului Sydney. Asta este cealaltă parte. Cartierele astea, căsuțele astea mici, o să vi le arăt în curând. Merg pe jos, sunt vreo 20 de minute pe la stația de tren. Nu e zona mai așa, mai sărăcăcioasă, mi-aduce aminte oarecum de Londra, de partea Londrei unde locuiesc eu, de Croydon. Așa, și-au cumpărat social media la pachet. Acum să vă spun, social media au început să facă carieră și oameni care aparțineau, oameni care făceau parte din sistemul ăsta de televiziune, de presă scrisă, Ion Cristoiu, Dan Diaconescu, Tucă, Cosmin Gușe, mă rog, nu-i, poate omit pe vreunul acum. Oamenii au înțeles puterea social media. Și ce au făcut oamenii? Au lăsat presa scrisă și vorbită, televiziune, și au început, Radu Moraru, Nașu, mă rog, au început să-și deschidă canale de social media, da? Și au un foarte mare rol de influență. Acum, vedeți unde este tema, unde este educația, unde este cultura, unde stă
Oamenii fiind tăbăciți în presă de atâția ani de zile, oamenii nu au putut fi cumpărați, vânduți, pentru că de ce n-au înțeles mulți din influencerii noștri. Și eu nu sunt un influencer. Eu spun așa, sunt chibițul ăla de pe margine care a văzut Steaua Dinamo și comentează, înțelegeți? Ăla sunt eu, chibițul. Ce se întâmplă acum cu ăștia ai noștri? Ei n-au văzut, ca să fim, bă frate, presa a mâncat căcat ani de zile. Când a venit altceva și omul a putut să pună altceva în locul presei, înțelegi? Omul n-a mai avut numai televizor la mare în sufragerie pe perete. A avut gadgetul ăsta, numit smartphone sau tablet, care l-a avut și în autobuz, și pe tramvai, și la locul de muncă, în pauza de masă. Și omul s-a uitat acolo, înțelegeți? Și a început gâdea. Era numai pe televizorul din sufragerie. Nu a fost și aici, pe telefonul lui. Omul atunci a căutat. Omul nu e prost. Oamenii sunt deștepți. Nu considerați toți că toți oamenii sunt proști. Și puteți să manipulați. Manipulați odată, manipulați de două, manipulați de trei. Fiecare om o să gândească în felul lui și se deșteaptă oamenii, înțelegeți? Ca să vă spun eu, oamenii se deșteaptă. Și atunci, tu ca influencer, ce faci? Când ai spus și ai luat locul lui Gâdea și lui ăsta, omul te apreciază pe tine și ai urmăritori din cauza că tu le prezinți o realitate necosmetizată. Realitatea. Le prezinți exact ceea ce este. Și atunci își dă seama că Gâdea i-a mințit ani de zile. Și te urmăresc pe tine, micuțule, sau te urmăresc pe tine, bobonete. Mai faci o vezi tu față de Gâdea. Mai dai și un ban, mai faci o glumă, mai te înjuri cu Dorel, cu Gianni, cu Haubrez, și faci tu pe acolo. În schimb, tu n-ai înțeles un lucru. Tu acum, când începi să denaturezi, să le arăți oamenilor că ai luat 3 lei și ai băgat la buzunar, te-ai lăcomit, exact asta este vina românii, asta vreau și vlogul de aici. Ne lăcomim la 3 lei, ne lăcomim la 2 lei, la 3 lei și începem să uităm. Voi pierdeți clienți, pierdeți oameni, pierdeți urmăritori. Voi vă duceți, n-aveți altă șansă, înțelegeți? Gâdea se angajează, pleacă de la Antena 3 să ducem pizda, mă, și are bani și face vreo afacere. Voi nu sunteți Gâdea, înțelegeți? Voi unde vă duceți? La dracu, să vă piepteni. Urlă foamea voi. Voi nu puteți să mergeți nici ca mine pe șantier. Eu măcar mă duc pe șantier, fratele meu. Voi habar n-aveți să țineți o Tesla, o daltă, un ciocan în mână, înțelegeți? Nu se mai poate face bani. Asta e problema voastră, voi faceți cum considerați voi că trebuie făcut, dar vă spun, ăștia mai deștepți, un Ion Cristoi, un ăia, atunci oamenii sunt imparțiali sau colo, prezintă adevărul, pentru că ei știu că o să aibă aceeași urmăritor, o să aibă și mâine și pe mine, nu s-au vândut. Băgau și 3 lei, era ușor să bage 3 lei, nu băgau ca micuțul sau ca bobonete. 5 lei, ăia băgau 5.000 de lei în buzunar. Dar s-au gândit, bă, mâine ce mai mâncăm? Mâine nu mai păpăm. Asta este problema noastră a românului, hai să mâncăm azi și mâine nu mai ne trebuie să mai mâncăm. Înțelegeți? Asta e defectul nostru, în general, genetic. Cerc să vă familiarizez, să vă arăt cum arată un cartier de case aici în Sydney. V-am spus, e cartier muncitoresc, mi se pare, nu e ghetto, dar nici palate și astea. V-am spus, stilul ăsta de locuințe le-am văzut și în America, locuințe mai micuțe, așa. Vedeți, omul se și gândește, băi frate, mă apuc să fac dita mai hardughea de casă, da? Iau bani împrumut în bancă sau știu eu, mă apuc. Eu poate pot să o duc la cap să o fac și omul s-a mulțumit aici cu 2 cămăruțe sau cu 3 cămăruțe, cât are o curticică, înțelegeți? Și, na, stă aici cu băbuța lui, pentru că ăștia au un altfel de mentalitate. La o vârstă, să zic așa, de un 17, 18, 19 ani, copilul se duce la școală și dacă se duce va primi bursă și alea, să va întreține sau se va duce la muncă. Nu prea au ăștia ca la noi, hai să stau pe banii lui tata și al mama până la 50 de ani când dau ăștia să mă întrețină. Înțelegeți? Nu există așa ceva aici. Și general în societatea asta occidentală. Înțelegeți? Eu nu facem numai vloguri. V-am spus la început, eu nu sunt vlogger de traveling, nu sunt backpack, eu nu fac OnlyFans ca backpack sau alții vă arată. Eu vă arăt, frate, tot ce se poate vedea. Vă arăt și cartiere de astea de case muncitorești. Eu vă arăt și v-am spus, și un ghetto, vă arăt și ceva frumos, și o plajă. Și eu vă arăt absolut orice. Eu sunt omul care sunt universal. Sunt tăbăcit cu de toate, sunt calificat pentru orice. O să spun, iarăși, toate că eu n-am urmăritori și n-am
atâta de mulți fani, o să spun că sunt numărul 1 în ceea ce fac. De ce? Pentru că acopăr toate domeniile, absolut toate domeniile. Fără să mă laud, dar poate să începeți iar, domne. Deci la ceea ce fac eu sunt numărul 1, așa mă consider eu. Am mai spus, în Australia, veniți mulți, Statele Unite cu atât mai puțin. Lumea a început să-și facă, s-a cam săturat de locațiile la Columbia și Vietnam, că sunt ieftine, înțelegeți? Alu backpack, mai îl freacă câte unul pe acolo. Așa avea nimic cu el, am mai frumos, dar când ai început să jignești în masă și tu și Cristi și Raluca, ai prins 3 lei, ai prins 3 sponzori și faci figuri. Figurile bossul meu să plătesc, exact ce am spus mai înainte. Vă pierdeți urmăritorii pentru că începe să denaturați adevărul. Și când încep să denaturezi adevărul, oamenii nu sunt proști, nu-i luați de proști. Deci nu considerați pe nimeni prost și pe nimeni deștept. Când plecați în orice șmecherie, în orice combinație, că e afacere, că e... Înțelegeți? Apropo de afaceri, am făcut și eu afaceri în România, m-am apucat și eu de afaceri. Într-un timp deschis un magazin de asta vedeți de ce luptăm să schimbăm ceva în România. Bă, frate, aveam prețuri bune, aveam toate alea bune, materiale de construcție, da? M-a dus cineva la o școală undeva printr-o comună pe județul Dolj să vinde materialele. Aveam pe listă de prețuri față de cumpărau ea la jumătate. Știți ce mi-a spus viceprimarul? Am ajuns la viceprimarul din acolo. Dom'le, nici eu, nici primarul, de-abia luăm și noi ceva să mâncăm așa. Sunt de sus. Poți să ne dai mata și de 5 ori, de 10 ori mai ieftine. N-am ce să... Nu pot să cumpăr, că nu pot. Și cu afacerile, vedeți? Asta spuneam mai înainte, că toți domnule, deci, mai auzi pe ăștia, de vin acasă în România. Băi, eu vin în România. Mi-a spus mulți acum. Vin în România. Eu am alte standarde de viață, bă, fratele meu, am alte standarde de viață, ce nu mă înțelegi. Uite, pe mine trebuie să scrie, am spus, Disquare, să scriu un Valent. Nu fac aroganțe. Eu muncesc și trag, înțelegeți, să-mi fac treaba asta. Eu vreau că vin în România. Eu am fost în România, am venit și aveam acele standarde de viață. Și ce am făcut cu afacerea mea până la urmă? M-am băgat 9.000. Nu, era mai puțin, dar m-am luat bani cu camătă, că nu-ți dădea bani. La noi nici banca nu-ți dă, nici ele nu-ți dă. Și a fost obligat să iau bani cu camătă, înțelegeți? Și când am luat bani cu camătă, trebuie să dau bani. Până la urmă, că sunt băiețași, eu știu să și vorbesc. M-am luat acasă, bă, frățiorul meu, pune stop, cât e până acum? E 9.000. S-au făcut, bă, frățiorul meu, uite care e problema. Lasă-mă că ți dau o lună, 2, 3, lasă-mă 6 luni. Nu mai pune, nu mai crește, că pe nu ți dau. Și omul mi-a zis, da, bă, frățioare. Și am plecat în Italia. Și mi-am făcut bănuțul și i-am dat omului. Și ca să vedeți că tot eu caracter, m-am dus frumos. M-am dat frate său, era frate său acolo în Italia, m-a ajutat omul, mă înțelegi, nu să ierte că a murit frate său. M-a ajutat omul, într-adevăr m-a ajutat. Am făcut acolo ceea ce trebuie să fac și după aia, când i-am dat la om banii, tot eu caracter, aveam niște acarete de vreo 2600 ale fratele meu. Păi nu, că lasă că mai dau ceva, lasă-o, nu mai dai nimic, e bine, m-a ajutat, m-a înțeles, am mai așteptat. Nu, mi-am dat bani, am dat niște acarete. Urmă nu le puneam la socoteală, înțelegeți? Asta este cu afacerile. De ce eu nu mai trebuie mai fac afaceri în România? Cu sistemul ăsta, cu guvernul ăsta. Păi cum să fac dacă tu nu mă lași? Deci eu degeaba îți vând ție un preț. Deci eu nu pot. Eu îți vând pe un preț mai mic decât ăilalții, dar, vezi, doamne, eu nu am cum că... Deci eu nu pot să-ți vând pentru că tu cumperi de la ea unde e cu parandărătul, cu dedicație, înțelegeți? Uite, frate, cum arată aici în Australia, în Sydney, un magazin de ăsta de cartier. Butelii, un pecu așa, de cartier. Case, niște magazinașe de astea, cartier de ăsta de case așa liniștit, uitați aici. Nu? Eu nu sunt canal de traveling ăsta de tur operator de turism, să vă arăt numai ce vrea mușchiul meu. Să vă arăt numai palmierul și piscina și paia închilos lângă palmier. Sau cu roche de seară și cu pălărie în cap și cu pantofi de tot. Eu vă arăt, de asta v-am spus că sunt cel mai bun, sunt numărul 1. Eu vă arăt real live, vă arăt absolut tot. Urmărind vlogurile mele, vedeți absolut viața, cum se trăiește și într-un cartier ăsta liniștit, cum se trăiește și acolo la boschet, cum trăiește boschetarul de doarme sub poduri, cum trăiește și ăla șmecher. Eu intru și la miliardar pe acolo, mai intru, înțelegeți? Am mai spus într-un vlog, dacă nu mă lasă să intru
pe ușă, intru pe fereastră. Înțelegeți? Uite că am găsit aici, cred că este gara. Și o să încerc să merg către Harbour Bridge. Luminat, o să prind luminile, e și puțin cam ploaie, dar sper să nu ne deranjeze prea mult. Nu mai filmez pe tren, pe ăsta v-am arătat astăzi transportul în comun, cum arată. Deci rămâneți aproape de mine pentru că călător pe 7 continente e unul singur. Nu sunt doi. Omul care vă arată absolut tot ce vreți. Ce căsuță aici are omul ăsta. Eu am ajuns la altă gară, mâncați asta. Ba nu, tot asta e, dar e partea cealaltă, e altă intrare a gării. Tot asta unde căutam eu, dar e partea cealaltă. Spuneam de mașini, pentru că mereu în fiecare vlog am încercat să prezint și mașinile, mașini japoneze, japoneze la greu, japoneze la greu și chinezești. Europenii mai vând în pomul de iarnă, acolo mai vând și spun de ăștia că sunt izolați. Păi Europa s-a izolat complet, s-a izolat toate puterile mondiale, 3 puteri mondiale sunt în lumea asta. Înțelegeți? Și ei s-au izolat și spun că sunt ăștia, auzi, noi suntem izolaționiști. Că ți-a spus. Uite, gara. Foarte bine pus la punct transportul în comun. Deci să cu ocazia asta să mai pun și eu niște bani pe cardul ăsta. Haideți să filmez după aceea când ajung în centrul orașului. Sunt în Town Hall Train Station, o să ies către Victoria Building. E un punct, o atracție turistică a orașului Melbourne. Foarte mare această gară și foarte frumoasă. Oricum, nu e metro, e o gară de tren, dar oricum e diferență mare de la ceea ce am văzut la New York, la ceea ce am văzut aici. Am spus în vlogul de astăzi, o să vorbim despre social media și puterea social media și despre contrastele orașului Sydney. Cele mai mari contraste care le-am văzut pe la Hong Kong, ca să zic așa, și în Malaezia am văzut cred că am cele mai mari contraste. Deci am spus luxusul, conviețuit cu sărăcia. Hai să vedem unde intru eu aici. Stai așa că trebuie să ies afară. Băiatule, m-a rătăcit aici, mă. Uite, car park, parking. Stai că cred că m-a rătăcit pe aici. Ia să urc eu sus, să vedem ce într-un mall. Ca în toate mall-urile, parcă suntem în China, numai în China, când ieșai la stațiile metro, ieșai în mall. La Hong Kong și la Shanghai. Da, să văd și pe unde ies, că m-a rătăcit aici. Nu m-a rătăcit, mă. La uite acolo. Uite ieșirea pe acolo. Oricum e frumos mall-ul ăsta aici. Whisks. Bă, Saba, am multe firme pe aici. Bine, nu sunt la shopping, nu am niciun chef acum să stau să mă uit după shopping și după prețuri, după magazinele. Sunt și pe aici boschetari, nu sunt chiar mulți așa, dar sunt. A pus și ploaia, cred, n-am nici umbrelă, da, pădre, că am făcut afacere. Care văd centrul ăsta al orașului. Acolo e Queen Victoria Building. Imediat ajung acolo și o să filmez de acolo. Da, vă spuneam despre social media. Aoleu, dar ce e, bă, frate, ia sta să vă arăt și vouă, sta să-mi tot puțin camera. Situația e puțin mai gravă aici. E puțin mai foarte gravă. Fraților, suntem în centrul orașului Sydney. Nu suntem în Ferentari, București. Asta este Sydney, Australia. Lumea occidentală. În China, în schimb, n-am văzut așa ceva. Vă spun la modul cel mai sincer. O fie comuniști, o fie cum dracu, o fie. Dar în China n-am văzut așa ceva. Vă spun la modul, iar o să fiu acuzat, du-te la ruși, du-te la Putin, du-te la frate. Eu vă arăt, eu nu vorbesc din filme străine, eu nu vorbesc din auzit, eu vorbesc din ce văd eu aici. În China nu i-am văzut, aici ai văd. Ce vreți să vă spun acum, să că nu e așa, deci că nu văd bine. Mulți mă disper așa câteodată cu du-te în China, du-te în Coreea, du-te în Rusia, la Putin, te-a plătit Putin. Bă, frate, ce am văzut cu ochii mei acum, boschetarii stând aici.
Aici, mă, în Australia sunt prezenți. Nu i-am văzut în China, că și acolo îi arătam. Cum am arătat sărăcie și prin China și prin alea, arătam și boschetaje. Nu i-am văzut. Ce să... Apropo, spuneam de social media, da? Nu cred că ea care au inventat-o. Ei au inventat-o ca un model, ca un mod de a manipula oamenii. Cred că am așteptat cu Tesla în coaie că au făcut-o pentru că văd că de fapt au dezghețat lumea. Social media, eu așa o văd că lumea s-a dezghețat, adică lumea mai ușor comunică mult mai ușor, are relații. Eu dacă nu era social media, cunoșteam atâtea persoane care le-am cunoscut acum aici pe TikTok, pe YouTube, care m-a ajutat TikTok-ul sau YouTube-ul să le cunosc, nu le cunoșteam. Și mulți oameni îmi spun, îmi dau îndrumări, foarte multe. Deci du-te acolo, dragul, ceea ce fac eu, mă înțelegeți, mă ajută. De asta spun, dacă știți un caz celebru, ceva care a fost inventat pentru cu totul și cu totul altceva și a ajuns altceva. Ruleta. Ruleta a fost inventată de un călugăr francez, Rulet se numea, și a făcut ca un joc de societate. Omul când a început și a numărat suma nume, ia nu de curiozitate, apropo, jucătorii ăștia de jocuri de noroc, sunt total împotriva voastră. Deci la jucătorii de jocuri de noroc, ăia care pierd, eu nu le-aș da, Doamne, și dăm și mie că am pierdut, eu nu le-aș da nici apă, nici l-aș bate cu capul, l-aș băga cu capul numai ruleta aia acolo, l-aș bate. Vă spun la modul ceva și eu nu suport. Ăștia, deci, fug de oricum fug de ei, eu când aude că e unul jucător, fug ca de dracu de el. Nu stau. Ei, să faceți așa o socoteală, știți, probabil că ați văzut pe internet, să numărați numerele de la 1 la 32, parcă, sau cât e la ultimul ruletă. Și o să vedeți că o să vedea 666. Ăsta călugărul, când a făcut socoteala asta, s-a sinucis, s-a omorât. Puteți să vă uitați pe net să verificați, că nu sunt bântuieli de la mine, nu bântuie aici, nu văzesc. Statuia Queen Victoria, reginei Victoria, și ăsta aici în față este Queen Victoria Building. Uitați-l și noastră. Și voi, mereu încerc să așa formal cu dumneavoastră ăsta. Uitați-l și voi, asta e un punct de atracție al orașului, un punct turistic de atracție al orașului Sydney. Avem și un live band acolo, o formație care va cânta. Și asta este cealaltă clădire emblematică a orașului Sydney, Town Hall, primăria sau ceva de genul. Nu știu dacă e primăria Sydney sau e pentru că ăștia sunt stat federal, am impresia Commonwealth, statul Sydney, nu mai știu ce stat face parte, Melbourne știu că făcea parte din Victoria, statul Victoria, n-aș vrea să vă bag în ceață. Și cam asta este zona centrală. Sper că nu plouă, să încerc să merg pe bridge. Da, și am ajuns în King Cross, partea mai rău famată așa a orașului Sydney, cartierul felinarelor roșii. Dăm așa două. Mamă, dar ce e coada asta? S-a băgat pâine aici. Coada la buterii. Oleu. Uite, frate, ce coadă aici. Dar la ce e coada asta oare? La mâncat, la o discotecă, la ceva, ce poate să fie aici? Toată coada asta. Ce poate să fie, frate, aici? Ce să vinde, frate, aici? Băi, ești nebun. Doamne, mâncați ăștia. La un fast food. Ia uite, frate, coadă la un fast food. Wingstop. Ce fast food e ăsta am mâncat? Băi, ești nebun la cap. Lumea asta la coadă la fast food. Asta. Am văzut pe aici Thai masaj, am văzut, deci sunt fetele, îți dai seama? Eu am venit la fete, eu am venit să fac așa o plimbare. Am spus și în celelalte vloguri când am fost la Melbourne, și când am fost în Hong Kong, și când am fost în Tokyo. Bine, Tokyo, și acolo e ce e. Toate zonele astea unde sunt zona felinarul roșii, cunoscut așa, atrage fel și fel de oameni, atrage și, în general, atrage pești și atrage traficanții. Mai puțin hoții, pentru că îi gonesc ăștia alții, vă dați seama, ăștia trebuie să-și facă meseria, să-și vândă marafetul, să
Luci Maigonescu. Altfel și pe al nostru cântă la drâmbă. Hai să fac și 2-3 pași în zonă. E duminică seara, e și timpul ăsta urât, ploaie, nu e de străbălarea care a fost vineri seara, sâmbătă seara prin oraș. Ba, și eu sunt și vârsta până la urmă, nu mai prea mi-arde mie de clubbing, de discoteci, nu beau, nu. Înțelegeți? Fac așa, da, adult boutique. Uite, să vină adversarii, să-și cumpere dai ce le trebuie. Să vină să-și ia. Ia uite-l pe Ailu, ia uitați pe Ailu ăla. Ailu. Ailu. Acum să fiu și eu răutăcios, că la câte mi-am luat zilele ăștia, mai înainte, apropo, mi-a scris unul. Bă, băiatule, dacă eu nu știu ce să... Că am vorbit eu, dar eu nu am adus în jurii, nu nimic, că dai tu, azi că dau palme la viață și, mă rog, să dai palme cum a dat, zice el, un dă mentorul tău sau, mă rog, idolul tău, ce mai bine asta, niște aiureli, în fine, niște aiureli și niște prostii. Sunt toxici, foarte toxici, dar ferește să iese pe la putere, că o să avem probleme, vă spun, dar mă duce mai sincer, o să fie mari probleme. O să emigrați, că acum am migrat eu, atunci, tot timpurile alea. Oricum, foarte slabă mișcare seara asta. Am spus, dacă veniți cumva în Sydney, aici să mergeți, să veniți vineri seara, sâmbătă seara. Duminică e pizzeria. Mâncă o pizza până la urmă. Toți zic că mănânc de la prânz. Și nu m-am oprit să mai mănânc nicăierea. Așa zona nu arată rău. Am spus, frunze, e toamnă aici la Sydney. Da, ce să vin și eu după buget. În extra sezon. Acum am găsit și eu biletele mai ieftine. Mai spus de atâtea ori, vă repet, și acum nu fac bani din YouTube și nu pot să-mi permit chiar orice. Nu avem luminile roșii, le avem albastre aici, că dai seama despre ce e vorba. Dai seama despre ce e vorba, da. În fine. Trăpă un gang pe aici, nici nu știu ce e. Dacă poți să ies, să nu fie strada închisă. Nu mi-e daradeală de gangurile astea și de-astea, că sunt tăbăcit. Am șoriciu gros, am mai spus și astăzi în alt vlog, am șoriciu gros pe mine. Văd că se iese, într-adevăr. Și hai să ieși la lumină pe undeva. Erau fetele alea 200% la treabă, că și-au pus umbrela când m-a văzut că filmez. Cum recunoaște Brainer peste tot. Tot unde merg imediat recunosc eu. Vă spun la mulți, eu imediat îl ginesc. Îl citesc pe ăla care vinde marafet, îl citesc pe ăla care e pește, citesc fata care e la treabă. Defect profesional. Înțelegeți? Și e frumos aici. Ce să... Trebuia să vin aseară. Nu, am zis totuși să vă prezint și zona asta. Totuși ia să intru, frate, și eu să mănânc ceva aici. Apare bine localul. Destul de bine. Hai să intru să mănânc și ceva. Să văd ce pot să mănânc. Și după aceea o să plec acasă. Da, dragi prieteni, închid aici vlogul de astăzi, îl opresc. Sper că v-am arătat câte ceva. Am vorbit și despre puterea social media, am vorbit mai multe, v-am arătat și partea mai turistică centrală a orașului Sydney, v-am arătat și partea asta mai așa, mai neturistică a orașului. Mâine o să încerc să merg la piața de pește, o să am o zi plină și mâine, după aceea o să mă întorc la Melbourne. În orice caz, sper că să urmăriți în continuare canalul meu și că la toate 7 continente vă pupă pe toți. Nu uitați să trebuie să votăm. Nu știu dacă o să apară acest vlog, posibil să fie după ce se vor închide urnele în România, dar vă urez o zi plăcută sau o seară plăcută, după caz, și că la toate 7 continente vă iubește pe toți. Hai, v-am pupat!